Bun găsit tuturor! Eu sunt Florin și azi despre o nouă revenire surprinzătoare în Casa Iubirii. Puneam în vlogul cu revenirea lui Patrick că s-a dat drumul la revenirii în Casa Iubirii și iată că nu am greșit deloc, pentru că după revenirea lui Patrick avem parte de o nouă revenire surprinzătoare. Iar concurenta ce revine în emisiune nu este alta decât Larisa, cea care nu are chiar așa de mult timp de când a părăsit emisiunea. Și ca surpriza să fie și mai mare, se pare că ea va reveni în casă pentru Anthony, cel care deja și-a făcut o relație. Care a mai fost rostul eliminării ei dacă revine în casă atât de rapid? A fost nevoie ca Anthony să-și facă o relație și ea să reintre pentru el, tocmai ca intriga să fie completă? Dacă îl îndrăgește atât de mult, de ce a pierdut timpul data trecută când el a umblat după ea și nu i-a acceptat avansurile și astfel să fi făcut un cuplu de atunci? Dar cum poate reintra pentru el când față de atunci lucrurile sunt schimbate complet? El are un cuplu, dar pe lângă asta am aflat că în timp ce el o curta în emisiune pe Larisa, se săruta prin cluburi cu Emma, fosta concurentă. Și dacă atunci spunea că nu are încredere el, cum am putea să o credem acum când are și mai multe motive să nu aibă încredere și totuși ea intră pentru el? Dar de fapt a profitat de această șansă ca să reintre în casă, că de el nu îi pasă nici când negru sub unghie, părerea mea. Deja asemănările sunt din ce în ce mai mari cu sezonul trecut, când la fel au readus-o pe Natalia, crezând că așa vor slăbi cuplul Sorin cu Nicoleta, dar de fapt Natalia a fost adusă degeaba, eliminând-o destul de rapid la începutul sezonului 2. Și cred că la fel va fi și cu Larisa. Nu va fi în stare să îndeplinească așteptările care sunt la ea, probabil va fi adusă și în sezonul 3, dar doar la fel să fie eliminată apoi destul de repede. Vlada se pare că va suferi un atac de panică în urma acestei reintrări, dar eu sunt curios cum va fi cu acest atac, pentru că unul real ar însemna că la mijloc sunt sentimente reale și puternice față de Anthony, iar eu am mari îndoieli. Cam atât momentan, până data viitoare, vă doresc să aveți un weekend minunat.